pe care aș putea spune că o face un motociclist este faptul că are încredere în ceilalți. Tu, ca motociclist, din punctul meu de vedere, trebuie să mergi ca și cum toată lumea vrea să te rănească. Salut! Salut! Nu-ți pune încrederea că omul de lângă tine o să-ți facă loc la semafor. Nu-ți pune încrederea că omul de lângă tine o să te lase în față. Uite, vezi? Nu mă lasă în față. Nu-ți pune încrederea că doamna o să țină cățelul și nu o să sară în fața roții. Nu-ți pune încrederea că domnul acela nu e un sinucigaș care vrea să sară în fața ta. Nu-ți pune încrederea că trotineta aia nu o să fie luată de vânt. Nu-ți pune încrederea că o să primești prioritate când ai. Nu-ți pune încrederea în nimeni, în pietoni, în oameni, în semafoare, în nimic. Acum nu înseamnă că trebuie să mergi panicat și cu morcov, cu tot cu iepure și așa mai departe. Dar e foarte bine să fii preventiv, pentru că în momentul în care dispare frica, atunci apare pericolul. Dacă mie nu mi-ar fi frică de ce se poate întâmpla în trafic, aș merge fără nicio problemă cu 300 km/h pe aici. Dar știu că am în viață și știu că cineva mă așteaptă acasă.